Am să arăt cum se modifică domain name server pentru domeniile care sunt gestionate sau care au fost înregistrate la compania Amplica. Deci, pentru aceasta trebuie să accesăm site-ul Amplica, după care în partea dreaptă sus găsim butonul Autentificare, apăsăm. Aici avem panoul de autentificare. Va fi nevoie să introducem datele de e-mail și parola cu care suntem înregistrați pe site-ul Amplica. În cazul că nu cunoaștem care este parola, putem să o resetăm, apăsăm butonul A uita parola sau ne adresăm la departamentul de vânzare companiei ca să ne reseteze managerii parola. Deci ne logăm în panoul de control, în meniu găsim domenii, apăsăm domeniile mele și o să vedem domeniile care le avem în cont. Deci aici este butonul săgeată în jos, apăsăm administrare name servere și în câmpurile 1-2 selectăm DNS-urile care vrem să le inserăm. Spre exemplu, după care apăsăm butonul modificare name server. Modificarea va intra în vigoare în decurs de 2 până la 72 de ore. Totul depinde de fiecare domen în parte, dar în mare parte cred că în decurs de 4-5 ore mediu domeniul DNS va fi modificat. Asta e tot.